Bine v-am regăsit, doamnelor, domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Hunedorenii votează, o emisiune în care candidații pentru diferite funcții, fie că vorbim de cea de primar, consilier local, președinte de Consiliu Județean sau consilier județeni, vin în fața dumneavoastră pentru a vă prezenta oferta electorală pe care o au, pentru a-și prezenta proiectele și viziunea pe care o au, pentru a dezvolta comunitățile pe care doresc să le gestioneze în următorii 4 ani. Este o emisiune electorală de promovare și le oferim ocazia tuturor celor care își doresc să vină aici în fața dumneavoastră, a hunedorenilor și nu numai, pentru că știu că ne urmăriți din toate colțurile țării și vă mulțumim pentru acest lucru. Astăzi alături de mine este domnul Gabriel Ionașcu, candidatul AUR pentru funcția de primar al municipiului Deva. Bună ziua, bine ați revenit, domnule Ionașcu. Bună ziua, bine v-am regăsit, bună ziua și telespectatorilor noștri. Și domnul Gheorghe Piperea, candidat AUR pentru funcția de europarlamentar. Bună ziua, bine ați venit. Bună ziua, mulțumesc de invitație și mă bucur să fiu aici printre deveni, că am înțeles că se zice deveni. Deveni, hunedoreni, da. Sunt mulți, da, cei care ne urmăresc. Ați fost astăzi în mijlocul oamenilor, cum se spune, care a fost pulsul. Cum ați simțit oamenii? Este o atmosferă foarte interesantă aici la dumneavoastră. Sunt oameni care ies la terase. Este un lucru care se vede destul de rar în București, mai ales în weekend sau la sfârșitul zilei, și este o atmosferă de așteptare. Adică am senzația că lumea chiar așteaptă să se întâmple ceva important și vreau să le spun că noi suntem oamenii pe care îi așteptau anul acesta și că în 2024 lucrurile promit să fie bune, cu condiția, bineînțeles, ca aceste lucruri care se întâmplă astăzi să fie schimbate. Și cei care fac aceste lucruri să fie schimbați. Pentru că, știți, uitați, am fost și la Vața, o stațiune balneoclimaterică de care nu știam până astăzi. Sunt foarte bucuros că am aflat că sunt asemenea lucruri extraordinare în România, asemenea locuri extraordinare. Acolo se pare că fosilele de dinozauri adevărați sunt practic la tot pasul, sunt atât de imprevizibile aceste situații încât acei străini care știu despre ce este vorba îi întreabă pe oameni: pot să iau fosilele astea să le duc la mine în Germania? Da, cum să nu, ia-le, că și așa nu ne trebuie. Dar vorbim despre dinozauri adevărați și nu despre dinozaurii din politică, aia pe care vrem să-i schimbăm noi, că le-a cam trecut timpul, 34 de ani sunt suficienți. Important este care sunt proiectele pe care le aveți și pe care le aduceți în atenția oamenilor, pentru ca ei să poată cântări mult mai bine atunci când, în data de 9 iunie, când se vor afla în cabinele de vot, să ia o decizie corectă, pentru ei cel puțin, în această zi atât de importantă a alegerilor locale și europarlamentare, pentru că nu trebuie lăsate așa într-un cont de umbră, cumva s-a și întâmplat la un moment dat, parcă nimeni nu mai discuta despre alegerile europarlamentare, ci doar despre cele locale. Dar nu s-a schimbat nimic, să știți, este un non-combat incredibil din perspectiva Partidului Comasat Român, ca așa se numește. Mai sunt niște dispute, așa, mai sunt niște cafteli, scuzați termenul academic, între PSD-PNL, dar în rest totul pare să fie o concordie nemaipomenită. Mai încearcă alții din mica opoziție să spună câte ceva, iar noi, cei din Alianța pentru Unitatea Românilor, e foarte bine că se întâmplă chestiunea asta. Suntem oarecum interziși la TV, pe presa mainstream din București, sau dacă nu suntem interziși, suntem ștampilați cu tot felul de apelative, dar este foarte important. Da. E foarte important că suntem în mijlocul oamenilor, iar această televiziune, iată, și-a făcut curajul să ne invite. Ce vreau să vă spun este că e bine că este așa, pentru că am fost, de exemplu, acum 3 zile, eu sunt într-un turneu electoral împreună cu colegii mei, am fost la undeva la granița dintre Satu Mare și Baia Mare, la cum se numește, e ceva cu oile, scuzați-mă, Sâmbra Oilor, cred că se numește. Au fost mii de oameni acolo, n-am avut nici măcar un singur om care să ne rejecteze, care să nu vrea să vorbească cu noi. Au băut o horincă / pălincă cu noi, am mâncat un cârnat acolo alături de ei, o
clisă, cum se zice, la Sălaj. Am fost și la Șimleu Silvaniei, unde am făcut eu armata acum 34 de ani. Vreau să vă spun că și acum când vorbesc despre asta îmi tremură un pic genunchii de emoție. E bine că suntem banați, că suntem interziși, pentru că în felul acesta noi suntem obligați, practic, să mergem să discutăm față în față cu oamenii. Și senzația este absolut minunată. Lucru pe care și dumneavoastră l-ați făcut în ultimele luni. Ați fost tot mai prezenți în mijlocul devenilor, în toate cartierele din municipiul Deva și ați simțit, cred că, mult mai bine ceea ce își doresc, de fapt, oamenii, ceea ce își doresc deveni, pentru că am mai discutat noi și pe parcursul altor emisiuni și îmi spuneați că cumva sunteți singurul partid care a avut, să spunem, curajul de a fi în mijlocul oamenilor. Este important sau mai important această strategie, să spunem, pe care o aveți de a fi direct acolo în mijlocul acțiunii? Nu aș putea spune că este neapărat o strategie, ci este o stare de spirit care ne caracterizează pe noi cei din AUR, pentru că noi provenim din mijlocul oamenilor și ne dorim să fim în continuare în mijlocul oamenilor. Așa cum am spus și în alte emisiuni, tot aici la dumneavoastră, este deosebit de importantă această interacțiune, pentru că în felul acesta identificăm mult mai repede nevoile reale ale comunității. Fără acest feedback care îl putem lua de la comunitate, nu poți veni cu proiecte sustenabile care să acopere aceste nevoi. Într-adevăr, ceilalți participanți de pe eșichierul politic, în speță comasații, cum le spunem noi, nu iasă în rândul oamenilor, în mijlocul oamenilor, pentru că trebuie să deconteze, sub o formă sau alta, modul cum au gestionat destinele țării timp de 35 de ani și referindu-ne strict la ceea ce înseamnă DEVA și administrația locală, ar trebui decontate aceste ineficiențe și, practic, lipsa de proiecte care nu au dus la nimic bun. Eu, împreună cu echipa mea, ne-am propus o sumedenie de proiecte identificate tot din mijlocul oamenilor. Practic, sunt nevoi reale și solicitări reale ale cetățenilor, care, deși au fost supuse atenției atât primarului în funcție, cât și celorlalți factori decizionali din cadrul primăriei, ele nu și-au găsit rezolvare. Noi am identificat sursele, am identificat că se pot rezolva aceste lucruri și aici m-aș referi așa, aș atinge câteva subiecte. Situația parcărilor, situația reabilitării infrastructurii subterane, a infrastructurii terestre, nevoia de, sau mai bine zis, lipsa creșelor, lipsa grădinițelor cu program prelungit, nevoia de un învățământ universitar, practic, care să țină tinerii aici, în cadrul comunității, și acești tineri să nu mai trebuiască să migreze către centrele universitare mari, gen Cluj, Timișoara, și totodată să devenim atractivi și pentru tinerii din celelalte județe, și ar fi multe, multe altele de spus. Toate acestea deveni, dacă ne vor gira cu încredere, pe data de 9 iunie și pe această cale, prin intermediul dumneavoastră, îi îndemn să iasă la vot masiv, în primul și în primul rând, pentru a preveni fraudarea alegerilor și, în altă ordine de idei, să voteze pe toate cele 5 buletine de vot candidații AUR. În ceea ce privește pentru candidatura mea, cea de primar, votați poziția 1 din buletinul de vot, și iar pentru candidații din Consiliul Local, poziția 2. Pentru colegii care sunt la europarlamentare, poziția 4 pe buletinul de vot, votați cu încredere AUR și, într-adevăr, anul acesta este un an ce va redefini România, este anul resetării naționale, cum îmi place mie să spun. Practic este un an care va schimba în totalitate cursul României și, în speță, la nivel administrativ, în DEVA,
cursul vieții devenilor. V-ați conturat o echipă din specialiști, formată din specialiști, ne-ați spus-o de nenumărată ori aici la nivel local, dar din câte observăm, ați mers mai departe pentru că ați adus și în județul Hunedoara pentru a-i prezenta pe colegii dumneavoastră din partid. Astăzi alături de noi, iată, se află domnul Piperea. Și cât de important este, de fapt, ca această scară să meargă cât mai sus, de fapt, acea echipei. Pentru că, iată, vorbim și de europarlamentare, vorbim de reprezentativitatea noastră la nivel european. Știți, în nenumărate rânduri, acum, ca să-l parafrazez pe colegul domnul Gheorghe Piperea, care este o somitate în domeniul domniei sale, ni se aduc fel de fel de epitete și pe cale de consecință suntem etichetați în fel și chip. Lucru total neadevărat. Iată că venim în fața cetățenilor României de această dată cu o garnitură de oameni deosebiți. Astăzi am avut deosebită plăcere să-i primim în județul nostru pe maestrul Gheorghe Piperea, pe prințul Dimitrie Sturza și alți colegi candidați pentru Parlamentul European, oameni care au demonstrat de-a lungul carierei domnilor lor, au demonstrat și au făcut performanță, sunt oameni care performează pe domeniile pe care le ocupă și acești oameni au dat dovadă de un patriotism și un devotament față de valorile naționale și tradiționale deosebit. Ne dorim să trimitem patrioți adevărați în Europa, ne dorim să trimitem oameni care să reprezinte cu adevărat interesele României în Europa, pentru că doar astfel putem să avem o poziție și în speță România, să aibă o poziție demnă și onorabilă în Parlamentul European. De ce ar crede oamenii că AUR e cu ceva diferit față de celelalte partide? Bun, am să încerc să răspund eu cât se poate de concret. Este un prim motiv care este generic și este și ține și de filozofie și de ideologie. Ține de altfel și de non-combatul de până acum al românilor. N-are rost să mergeți la vot, pentru că oricum ei sunt cu bani, ei sunt cu serviciile secrete, oricum nu contează votul nostru. Nu contează numai banii în viață, deși ei sunt importanți. O să vă dau imediat niște exemple cum pot fi banii cheltuiți ca să facă bine omului de rând. Dar în viață sunt niște lucruri neprețuite care contează mai mult decât banii. Și acelea țin de inimă, acelea țin de emoționalitate. Chiar în Evanghelia după Luca este un tip de explicație, motivație, care a ghidat creștinii mai mult de 1900 de ani și care sună cam așa. Omul nu se hrănește numai cu pâine, așa cum omul nu se vindecă numai cu doftoricale. Omul se hrănește, Iisus Hristos ne spune asta, și cu toate cuvintele care ies din gura lui Dumnezeu. În consecință, omul are nevoie, e adevărat, și de mâncare, și de apă, mai ales omul care este înfometat sau însetat. Dar omul normal are mai degrabă nevoie de ceea ce ne spune inima. Iar noi suntem un partid care mai degrabă accentuează această parte emoțională a poziției omului în societate. Suntem pentru familie, suntem pentru națiune, suntem pentru libertate, suntem pentru credință creștină. V-am spus cele patru elemente fundamentale ale ideologiei acestui partid. Nu pentru progresul fără sens, nu pentru capitalismul cinic, nu pentru globalismul complet anapoda, suntem pentru un om care în viață face lucruri și pentru el, dar și pentru comunitate, un om care are un sens în viață. Ăsta este primul motiv. Iar în legătură cu banii. Am să vă spun că în orașe ca ale dumneavoastră, mă refer la Deva și la Hunedoara, pe care le-am văzut, și în orașe ca Timișoara, Cluj, Arad,
Se întâmplă un fenomen extrem, extrem de grav. Sunt bani extrem de mulți care se cheltuiesc cu centrul orașelor. Sigur că da, este frumos, este alee pe o pietonală, sunt foarte multe fațade de clădiri care sunt renovate, bravo, este excelent, doar că după ce treci dincolo de acest centru al orașului, care, repet, este frumos, este european, ne place să ne plimbăm pe acolo, se termină, practic termină bogăția, practic termină poleiala, practic termină sclipiciul din orașul respectiv. Te duci dincolo de aceste zone și intri într-o altă lume, într-o lume de blocuri coșcovite, de clădiri istorice care stau să cadă, de oameni care își duc viața de pe o zi pe alta și te întrebi care este motivul pentru care administrațiile publice locale ale acestor localități se opresc acolo în centrul orașului fără să se ducă și să întrebe și pe oamenii aceia care sunt nevoile lor. Și culmea este că și în Timișoara, de exemplu, am văzut Piața Traian, care este la doi pași de Piața Unirii și care este pur și simplu dezastruos lăsată să cadă, pur și simplu. Așa cum am văzut zona de dinspre cetate. La dumneavoastră aveți ceva extraordinar acolo la cetate, în afară de faptul că se poate merge sus. Până acum câțiva ani, acum 5-6 ani, când am fost eu ultima dată în Deva, am mers cu funicularul, am înțeles că acum este să cadă, pur și simplu. Bine că l-au suspendat, dar aveți un centru de excelență în sport, un centru de gimnastică, care de asemenea am înțeles de la domnul viitor primar că este înghețat și el, este oprit. Uite, tinerii printre altele, din toate județele limitrofe, dar și chiar și din România și poate chiar și din străinătate, ar putea să fie cooptați, să fie aduși aici pentru excelența în gimnastică, în tenis, în handbal, în lucruri în care, sau în not, în lucruri în care România a excelat în ultima vreme. În loc să bagi banii în așa ceva, ce faci? Alungi. Pur și simplu alunge astfel de centre de excelență. Asta este unul. În al doilea rând, sunt foarte multe subvenții care se aruncă cu lopata, cu vagonul, nu cu lopata, în dezvoltătorii de parcuri eoliene, parcuri fotovoltaice, care nu sunt decât exact același gen de investitor ca și dezvoltătorii imobiliari. Fac niște lucruri și după aceea le vând speculând. Sunt mai degrabă niște speculatori. E bine, banii aceștia ar putea să fie orientați foarte simplu către ce anume, către exact ceea ce ar trebui să fie, să facă eficient așa numitul Green Deal de la europeni. Un kilowatt oră, un kilowatt pur și simplu pentru fiecare gospodărie de român, care să fie asigurată de stat, din subvenții de la stat și care să fie asigurată din eolian sau din fotovoltaic sau din geotermal, pentru că sunt resurse pentru asta, și care să asigure independența sau semi-independența energetică a acestor oameni. Dacă putem să cheltuim miliarde de euro în fiecare an cu aceste subvenții pentru a intra niște buzunare de speculatori, dacă putem să cheltuim miliarde de euro, să le aruncăm pe fereastră pur și simplu pentru niște vaccinuri inutile, eu zic că putem să cheltuim și pentru așa ceva. Asta este 2. A treia chestiune, vi se pare că este cu siguranță simplu sau simplist, dar este ceva fundamental. În liceele și în școlile din România, categoric e același lucru și în Deva sau în Hunedoara, se întâmplă un fenomen extrem de deranjant. Sunt, desigur, 30-40% din copii care vin cu apă plată de acasă, pentru că oamenii țin la sănătatea lor, dar sunt doar 30-40% din copiii aceia care au părinți care își permit exact așa ceva. Restul beau apă clorinată. De asemenea, există oameni care n-au nevoie de pachetul acela pe care îl dă școala, de mere care sunt din Polonia, de iaurt care vine din Franța, de patiserie sau pâine care vine din Ungaria și care, pentru că se fac printr-un sistem centralizat de distribuție, prin intermediul fie al Ministerului, fie al Consiliului Județean, ajung întotdeauna de asemenea în niște buzunare private de speculatori, în buzunare de firme care sunt întotdeauna ale șefilor de Consilii Județene. Părerea mea este, opinia noastră în aur, este că această chestiune, ambele chestiuni trebuie să fie lăsate la latitudinea primarilor. Primarul să se ocupe, de exemplu, dacă tot există apă clorinată, să se ocupe de un sistem simplu de filtrare a apei respective ca să o facă băubilă
și fără să fie nocivă pentru copii și să se ocupe de aprovizionarea cu aceste lucruri simple. Simple. În loc să luăm mere din Polonia, putem să luăm mere din Târgoviște, de la Voinești, de exemplu. În loc să luăm pâine din Ungaria, putem să luăm pâine din Hunedoara. Și în loc să luăm iaurt din Franța, putem să luăm iaurt făcut aici la dumneavoastră. De exemplu, de la acei nemaipomeniți crescători de vite, de la marginea satul Mare, Baia Mare, la care v-am spus am fost și se numește, iar am uitat cum îi spune, e o chestie cu oile, scuzați-mă, am un lapsus. Sâmbra oilor. Câteodată îi mai zic și strâmba oilor. Sâmbra da. Depinde da. De context. Da, de data asta mi-a ieșit, da. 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 Ați luat în calcul astfel de proiecte pentru ca atunci când, în cazul în care devenii vă vor oferi votul de încredere, să mergeți și pe această latură? Bineînțeles, noi suntem într-o strânsă corelare și colaborare în tot ceea ce înseamnă proiecte. Pe lângă tușa personalizată a proiectelor pe care o punem pe fiecare UAT-ul și în speță pe fiecare zonă, acum raportându-ne la DEVA, pe fiecare zonă a DEVE, pentru că fiecare zonă a DEVE este cu specificul și particularitățile ei, bineînțeles că am luat în calcul și aceste proiecte generale, așa cum spunea maestrul Pipere aici de față, trebuie să ne gândim la sănătatea copiilor. Într-adevăr, aceste dispozitive pot fi achiziționate cu o investiție relativ minimă, lucru care este la îndemâna primarului și ar avea pârghiile necesare pentru a realiza aceste, dar bineînțeles, investiția nu este foarte mare, în schimb beneficiul este enorm, pentru că trebuie să plecăm de la faptul că noi trebuie să creștem generații tinere, generații sănătoase, generații care să practic, cine investește în tineret, în copii, investește în viitorul acestei țări și implicit a comunității din care acești tineri fac parte. Am luat în calcul toate acestea și aceste proiecte sunt parte din proiectul generalizat pe care eu, împreună cu echipa pe care o conduc și pe care o propun devenilor pentru Consiliul Local, vrem să le implementăm. De aceea, dragi deveni, nu uitați, pe data de 9 iunie, votați pe cele 5 buletine de vot, votați AUR și nu uitați, este anul resetării naționale, este anul în care împreună cu dumneavoastră realizăm schimbarea. De altfel, puterea este în mâna dumneavoastră și dumneavoastră decideți schimbarea. În ultimii ani, prezența la vot nu a fost una poate chiar atât de bună precum și-ar fi dorit, poate chiar și unii dintre candidați. Unii s-au bucurat atunci când au fost mai puțini cei care au ieșit la vot, însă pentru alții, cum este și firesc de altfel să se întâmple, numărul votanților trebuie să fie mult mai mare. Credeți că în acest an se vor schimba lucrurile cu ceva din acest punct de vedere? Este obligatoriu și am să vă spun două lucruri foarte pe scurt în prealabil. În primul rând, o prezență scăzută, din ce în ce mai scăzută la vot, este un extrem de mare pericol pentru democrație, pentru că oamenii încep să-și piardă încrederea în democrație. Așa cum deja v-am spus, există acest stil, cum să-i spun, de non-combat, oameni care spun n-are rost să merg la vot pentru tot că oricum vor ieși ei. Dar pentru acești oameni am două vești proaste. Prima veste proastă este că indiferent ce se întâmplă din perspectiva lor, că stau acasă pentru a-i sancționa pe actualii politicieni, stau acasă pentru a nu le da altora posibilitatea să fure și ei alături de politicienii vechi. Dar sunt sancționați cu adevărat dacă acești oameni stau acasă? Nu, asta încerc să spun. Prima veste proastă este că există un electorat captiv al fiecăruia dintre cele două partide care fac parte din așa numitul Partid Comasat Român și care vor veni la vot și care vor face ca pentru o populație de 18 milioane de oameni să voteze, să decidă 10% din această populație, cam astea sunt cifrele dacă te uiți la această intenție de neparticipare la vot. A doua veste proastă este că fără o prezență masivă la vot anul acesta, și sunt trei rânduri de alegeri, nu uitați,
se va întâmpla un lucru groaznic cu România. 10, 20 de ani, 30 de ani de acum încolo, practic nu vom mai avea această șansă de a schimba lucrurile, de a schimba nu doar lucrurile, de a schimba această clasă politică care, iată, vorbește despre stabilitate și care s-a înfipt, s-a înșurubat acolo la putere și cum să spun, stabilitatea poate că are un sens din punct de vedere economic, dar stabilitatea duce la niște obișnuințe, duce la niște sinecuri, duce la niște contracte care se dau întotdeauna pentru aceleași persoane, duce la niște lucruri din care pare că la un moment dat nu mai scap, din care pare că n-ai altă situație, n-ai altă posibilitate decât aceea de a te obișnui cu captivitatea, cu supușenia, sau a plecat din țară și a plecat în străinătate. Ori noi deja ne dăm seama în momentul de față că am făcut o foarte mare greșeală lăsând condițiile obiective sau subiective ca peste 5 milioane de români să plece din România. Sigur că da, la nivel individual acest gest este explicabil, fiecare are dreptul să-și caute bunăstarea cum știe el, dar pe de altă parte sunt oameni dintre aceia 5 milioane de oameni care deja au început să nu să se sature de străinătate, ci să nu se mai simtă acolo în largul lor, pentru că restricțiile, mai ales cele din pandemie, au demonstrat că este foarte probabil să reapară totalitarismul, dar nu în țări cum este, de exemplu, Rusia, că acolo nu s-a schimbat aproape nimic, ci în țări cum este Italia, cum este Franța, cum este Spania, cum este Olanda, iar noi românii, nu uitați, oameni buni, am trecut prin 45 de ani de totalitarism și vă spun sincer, nici cei din generația mea, nici părinții noștri, nici cei care cât de cât au mai învățat istorie la școală, nu își doresc să repetăm acest experiment destructiv pentru însăși specia umană din cei 45 de ani de totalitarism, de comunism. Nu contează să știți cum se numește totalitarismul. Poate să fie fascism sau nazism, poate să fie comunism, totul înseamnă supunere totală. Totul înseamnă egalitate în sărăcie. Totul înseamnă ca întotdeauna un nomenclaturist, un neofeudal, să aibă partea cea mai mare din plăcintă, pe care să o și arunce pentru că nu o consumă pe toată și noi să rămânem cu ferimiturile. Nu vă doriți așa ceva. Dacă nu vă doriți așa ceva, votați-ne pe noi, pentru că noi nu ne dorim așa ceva și nu vom lăsa ca lucrurile acestea să se întâmple. Mai avem, cred că, 3-4 minute din această emisiune, așa că o să vă dau cuvântul, domnule Ionașcu, eventual să transmiteți și un mesaj devenilor, în primul și în primul rând, acelor oameni care își pun speranțele în dumneavoastră, în ideile, în proiectele pe care le aveți. Dragi deveni, am venit în fața dumneavoastră cu sufletul deschis, cu sufletul curat, pentru a-mi pune la dispoziția dumneavoastră întreaga experiență și expertiză dobândită de-a lungul carierei mele. Îmi doresc, la fel ca și dumneavoastră, să redăm strălucirea orașului nostru, îmi doresc ca și copiii noștri să rămână, să învețe și să își ducă traiul aici, alături de noi, îmi doresc ca Deva să redevină o perlă a județului Hunedoara. De aceea vă îndemn pe toți, pe data de 9 iunie, votați poziția 1 la primar, poziția 2 la Consiliul Local, votați poziția 1 la președinția Consiliului Județean, poziția 1 la candidații Consiliului Județean și, de asemenea, poziția 4 pentru Parlamentul European. Este momentul să trimitem adevărați patrioți în Europa, este momentul în care România să renască precum pasărea Phoenix din propria ei cenușă. Doamne ajută și fie ca data de 9 iunie să fie data în care se resetează România. Același lucru o să vă rog și pe dumneavoastră să le transmiteți un mesaj hunedorenilor în primul rând, pentru că, iată, vorbim aici și de alegerile europarlamentare și atunci trebuie să-i convingeți pe toți. În primul rând, cu hunedoranilor, vreau să le transmit că este un loc în această țară, este o zonă în această țară de bazm,
Dați la o parte toate dezamăgirile din perioada de după 1990 încoace, toată dezamăgirea rezultată din faptul că o industrie întreagă care a făcut ca pe vremuri acest județ să fie dintre cele mai bogate și cele mai căutate din țară. Dați la o parte această dezamăgire. Rămâneți însă cu această idee că e vorba despre un pământ care este binecuvântat de Dumnezeu. Sunt în zonele acestea mine de aur de pe vremea romanilor. Sunt în zonele acestea fosile de dinozauri, așa cum am spus, sunt arbori pietrificați. Este un loc care merită tot entuziasmul nostru și toată străduința noastră. Asta este una la mână în ce privește România, în ce privește pe români. Încă o dată spun, dar este important să repet, 2024 este un an crucial. Dacă anul acesta nu vom opri tăvălugul care ne duce aproape inexorabil, aproape inevitabil către totalitarism, nu o vom mai putea face în 15-20 de ani. Nu vreau să par apocaliptic, nu vreau să par prăpăstios, dar există șanse fie ca Uniunea Europeană să se destrame, iar Uniunea Europeană este un vis frumos, nu trebuie să abandonăm un astfel de vis, fie ca România să se destrame și să nu mai putem să vorbim despre România în 15-20 de ani, ci cine știe despre ce altă distopie. Nu ne dorim acest lucru. Vă mulțumesc tare mult, domnilor, că ați fost alături de noi. Vă mulțumesc și dumneavoastră, stimați telespectatori, că ați fost alături de noi. Rămâneți în continuare pe Hunedoara 1 TV. Numai bine!